Face copil, vezi? Hai, David, sperie-l. Fă-i bau, fă bau. Pune pătura pe tine. Nu veni la mine. N-am văzut. Uite, uite, Ramona să supra pe tine. Uite, gata. Uite, vezi? Nu ești cu mintică, îl tragi. De ce l-ai bătut pe Mircea? De ce ai dat pe Mircea? Uite, gata, nu-ți mai scoate nicio poziție. Nu-ți mai scoate nimic. Gata.